Binecuvântat să fie numele Lui Dumnezeu din veșnicie în veșnicie, că cea Lui este înțelepciunea și puterea, a Lui, a Celui ce șade pe scaunul de domnie și a mielului, este lauda, cinstea, slava, stăpânirea în vecii vecilor. El schimbă vremurile și împrejurările, El răstoarnă și pune pe conducători, El dă înțelepciune înțelepților și pricepere celor pricepuți. El descoperă ce este adânc și ascuns. El știe ce este în întuneric și la el locuiește lumina. Azi ne întoarcem fața spre Domnul Dumnezeu și îl căutăm cu rugăciuni, cereri și post. Și ne rugăm Domnului Dumnezeului veșnic, creator, care este lui Avram, Isaac și Israel. Și acum facem următoarea mărturisire. Doamne, Dumnezeule mare și înfricoșat, tu care ții legământul și dai îndurare celor ce te iubesc și păzesc poruncile tale, vrem acum să mărturisim. Noi, românii, am păcătuit, am săvârșit nelegiuire, am fost răi și îndărădnici și egoiști, ne-am abătut de la poruncile și orânduirile tale, n-am prețuit cuvântul tău, prin care robii tăi proroci au vorbit în numele tău, conducătorilor noștri, căpetenilor noastre, părinților noștri și către tot poporul țării. Iată că acum Tu, Doamne, ești drept, iar nouă ni se cuvine azi, aici și acum, să ni se umple fața de rușine. Nouă tuturor oamenilor din România, locuitorilor din Timișoara și întregi țări, fie ei aproape sau departe, în toate țările în care ne-ai răspândit, din pricina fără de legilor de care ne-am făcut vinovați față de tine. Doamne, nouă ni se cuvine să ni se umple fața de rușine. Da, nouă, conducătorilor noștri, căpetenilor noastre și părinților noștri, pentru că am păcătuit împotriva ta. La Domnul Dumnezeul nostru însă este îndurarea și iertarea, căci împotriva Lui ne-am răzvrătit a Domnului Dumnezeului nostru este mântuirea, slava, cinstea și puterea. Aleluia! Ascultă dar acum Dumnezeul nostru rugăciunea și cererile robilor tăi și pentru dragostea Domnului Isus, fă să strălucească fața ta peste țara noastră și peste poporul acesta necăjit. Pleacă urechea Dumnezeule și ascultă, deschide ochii și privește, la dezastrul nostru, la dezbinarea noastră, la frica noastră, la pericolul în care ne găsim, și la orașele peste care este chemat numele tău, căci nu pentru neprihănirea noastră ți aducem noi cererile noastre, ci pentru îndurările tale cele mari. Ascultă, Doamne, iartă, Doamne, ia aminte, Doamne, lucrează, Doamne, vindecă, Doamne, și nu zăbovi din dragoste pentru tine, Dumnezeul meu, căci numele tău este chemat peste țara noastră și peste poporul tău, a Dumnezeului nostru să fie slava, înțelepciunea, mulțumirile, cinstea, puterea și tăria în vecii vecilor. Aleluia! Amin! Alpha, Omega.